Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi mă voi juca cu Tudor Stumble Guys. Hai să începem meciul. Eu l-am pe noci. Tudor, sunt aici alături de Tudor. Salut! Și așteptăm să înceapă meciul. Sper să înceapă mai repede. Și eu. Uite, a început meciul. Prima rundă mă întreb ce va fi. Prima rundă Spin Go Round. Spin Go Round. Mă pricep la harta asta, nu zic nu. Uitați voi ce bine joc. Ok, mă descurc. Nu mă descurc. Sunt printre primii, Tudor. Eu sunt printre... Ultimii. Da. Tudor e printre ultimii. Nu. Chiar dacă are mai multe coroane ca mine. Nu. Eu acum Mă calific. Eu sunt la ultima parte. O să mă calific. Și... M-am calificat, Tudor, al patrulea. E calificat? L-am al 13-lea. Bine. Asta a fost cam prima rundă. Să vedem dacă o să câștigăm o coroniță. Hai să începem. Ce este? Hot Wheels. Mă pricep. Toți și eu și Tudor ne pricepem la asta. Dacă nu știați, mașina albastră e cea mai rapidă. Ne descurcăm, aveți încredere în noi. Nu, Tudor! Eu prima dată m-am pus pe trampolină. Hai că mă descurc. Dacă nu știați, puteți să faceți asta. Ne ducem bine. Înalță verde. Mașina roșie o am, Tudor. Eu am pe albă. Tudor, unde ești? Ești la spălătorie? Da, am trecut. Bun. Uite aici Te sunt. văd. Te vedeam că mai în trecut. E un astronaut în fața mea. L-am întrecut. Da, m-ai întrecut tu pe... O să fac mecherie. Nu! Ne calificăm! Ne vom califica! Împinge-l să nu facă clicul! Nu, să nu pice laser teaser. Că l-a avut clicul. Și dacă eu un trick în care dacă îți lămâi pe margine te pui pe burtă și nu te mai ating lasele pe laser tracer. Lavaland. Să vedem dacă o să putem câștiga coronița. Eu nu vreau mă pricep la Lavaland, dar îmi place harta. Nu, mi-a dat un pumn, Tudor. Ăsta omul de tultăduce ale pumnul. L-am lăsat acolo. Omoară-l! Nu, a scăpat. Nu. Împinge-l. Nu, mi-a dat pumn. Ia-o-și. Bă, încercează să-mi dai pumn. Acum tot aici. Victor. Nu. Uite așa. Merge aici. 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 Cum a scăpat? Ăla e acolo. Cum am scăpat? Ăla e acolo. Nu, a fost eliminat. Hai să câștig o bană pentru tine, Victor. Hai, Tudor, poți să o faci. Fugi de ăla. Omul de tultăduce. Are pumnul. A murit omul de tultăduce, mai știu. Contra astronautul. Că eu nu știu dacă are N-are pumnul. Yes. Împinge-l atunci. La vaia. Hai să acolo cu el. E un meci cam intens. E intens, știu. O, nu, Tudor, să cazi în lavă. Nu, Tudor! Ai văzut ce am făcut? Da, Tudor! Cum ai făcut? Cum știai? Cum
aproape, nu Bă, hai Tudor! Hai Tudor, îl poți învinge! Tudor, ai câștigat coronița! pentru tine. Mulțumesc! Și i-am dat doar un match, că e primul video cu Stumble Guys. Dacă de să mai fac videouri cu Stumble Guys, lăsați un like și subscribe. Pa!